Bună ziua și bine ați venit la un nou episod al emisiunii în care Andrei, adică eu, și acum am să vă prezint o rețetă ușoară de brioșe cu vanilie și pepite de ciocolată. Hai să vedem ingredientele și cum se prepară. Avem nevoie de 280 de grame de făină, poate să fie simplă de 650 sau pentru prăjituri 3 zerouri, o linguriță de bicarbonat de sodiu, respectiv 10 grame, 70 de grame de zahăr alb tos, 70 de grame zahăr brun, puteți să folosiți dacă doriți doar zahăr brun sau zahăr alb, dar împreună vor face mai gustoase brioșele. 200 de ml de lapte bătut, pe care îl puteți înlocui și cu iaurt. 2 ouă potrivite, puteți pune un singur ou dacă este mai mare, 100 de grame de unt cu 82% grăsime, care să fie foarte moale, chiar ușor topit, esență de vanilie și coaja de la o lămâie. Am aici 2 tăvi de brioșe. Ingredientele ajung pentru 12 brioșe în forme clasice, cum este aceasta, dar eu voi folosi o tavă cu forme mai mari, de aceea în loc de 12 vor ieși doar 9. Pentru că tava cu aceste dimensiuni se găsește mai greu, am preferat să vă prezint ingredientele pentru tava cu dimensiuni clasice de brioșe. Prima dată, Andrei va așeza formele de hârtie pentru brioșe în tavă. După aceea, amestecă făina cu bicarbonatul. Apoi, separat, amestecă ouăle cu tot zahărul, cu coaja de lămâie și esența de vanilie. Se amestecă puțin cu ajutorul unui tel, nu trebuie mixat. Încorporează și untul, amestecând la fel. Adaugă și făina cu laptele bătut, alternându-le treptat, amestecând în continuare, dar nu foarte mult. Ultima adăugare trebuie să fie de lapte bătut pentru a avea o compoziție omogenă. Nu trebuie să amestecați foarte mult, repet, dacă doriți ca brioșele să fie pufoase, nu gumate. Și acum Andrei adaugă ingredientul lui favorit și anume pepitele de ciocolată. Puteți lăsa brioșele așa, sunt foarte bune, dar puteți adăuga 100 de grame de pepite de ciocolată sau ciocolată mărunțită. Noi avem aici și pepite de ciocolată și ciocolată mărunțită, dar am oprit și câteva pepite pentru a pune deasupra. Andrei pune apoi compoziția în forme după cum vedeți.
La final, așează pepite de ciocolată deasupra și bagă tava în cuptorul preîncălzit la 190 de grade, încălzire superioară și inferioară sau 170 de grade ventilație, pentru aproximativ 20 de minute. Nu le lăsați prea mult în cuptor, pentru că se usucă și nu vor mai fi la fel de pufoase. Când sunt gata, le scoatem din cuptor, le lăsăm 5 minute în tavă, apoi le scoatem din tavă și le punem pe un grătar să se răcească. Acum desfac brioșa să văd cât de bună e. E un deliciu. Îți place? Da, Super! mai ales e făcută de mine. Și mai mult îți place, nu? Da. Cred și eu. Doar la gătit și să mâncați cu poftă și să ne dați un like dacă v-a plăcut.